Ok, uite un hal pentru tine înainte să spun întrebarea. Întrebarea este: care a fost cel mai ciudat lucru pe anul ăsta? Probabil când am trecut pe lângă un fost care abia m-am despărțit pe stradă. Gen, la ce distanță de zile? O săptămână, cred. Nu ne-am salutat, nu nimic. Nu ne cunoșteam, nu ne mai știam. Sincer, faptul că l-am visat pe Snoop Dogg, deci eram cu el în Arghilea și deodată efectiv a explodat și s-a transformat în nu știu ce creatură. După aia am dat blackout, m-am trezit și pur și simplu nu știam ce se întâmplă și am trecut toată ziua am trăit chestiunea asta pe cap și eram la liceu și mă gândeam, bă, s-a întâmplat cu Snoop Dogg după ce a explodat, după ce am fost cu el în Arghilea. Da, asta mi se pare ciudat, nu știu. Ce vise ciudate ai, bro? Da, nu știu, chiar nu știu, mă mișc de la ce. Cel mai ciudat lucru, era o seară, nu știu, cred că eram 10, eram cu un grup de prieteni și stăteam la trecerea de pietoni chiar pe aici și vine un om random și spune te iubesc. Și stăm toți și ne holbăm așa, băia râdeau, eu eram așa, puțină, nu știu. Gen, era normal omul, nu? Sau? Să zicem. Și când trecem strada urlă din nou, te iubesc. Cea mai ciudată experiență. Acum poți să te întorci la cameră sau să ieși din cadru? Ies din cadru. Bye! Mă întorc la cameră, Bombă! Mai am niște heluri pentru tine că te-ai întors. 1, Mulțumesc. 2, cheers! Jucați-vă, trăiți, faceți tot ce vă trece prin cap, pentru că viața este scurtă. Chiar și dacă nu ai 18 ani, de la 16-17 e un pic, se acceptă. Nu treceți peste limite, dar trăiți că nu durează mult. Care ar fi răspunsul vostru? Spune-ne în comentarii.